Depilarea definitivă a devenit o alegere firească pentru tot mai multe persoane care își doresc confort și o piele netedă pe termen lung. La Clinica Alteța, după evaluarea istoricului medical și identificarea eventualelor sensibilități și contraindicații, începem procedura propriu-zisă. Cu ajutorul analizatorului integrat, laserul identifică singur fototipul pielii, tipul firului de păr și setează automat parametrii de lucru potriviți. Datorită celor 4 lungimi de undă, procedura asigură rezultate pe toate tipurile de fir de păr și pe toate tipurile de piele. Totul se întâmplă în siguranță și confort datorită răcirii de până la minus 18 grade în 2 minute. Procedura poate fi efectuată pe tot corpul cu precizie, aplicatorul dispunând de 3 capete de lucru cu dimensiuni diferite. Astfel, rezultatele sunt aceleași atât pe zone mari, cât și pe zone mici sau delicate. Recomandăm un pachet minim de 6 ședințe efectuate la interval de 4-5 săptămâni, în funcție de zona corpului tratată. Ulterior, în urma unei evaluări, stabilim 1-2 ședințe de întreținere pe an pentru menținerea rezultatelor pe termen lung. În clinica noastră beneficiezi de o experiență completă, sigură și confortabilă.